în anul 2000, a fost o criză de energie electrică în California și în momentul acela a venit ideea a câmpului gravitațional. Să fac o instalație prin accelerarea câmpului gravitațional și să pun în mișcare un sistem și sistemul să producă energie electrică. Mulți mi-au zis, de ce n-ai făcut-o acolo? Și am zis, nu, vreau să fiu în România. Să fie în comuna Dumbrăveni, din județul Vrancea. Care este, de fapt, principiul? Principiul e principiul gravitației. Deci, câmpul gravitațional. Pe acest principiu funcționează. Tot mecanismul. Așa cum s-a văzut, cele două greutăți, în momentul când coboară, depune o forță atât de mare încât mecanismul de jos, volanta și cu celelalte, le pun în mișcare, acționând generatorul de curent, care produce curent, și generatorul alimentează acele patru baterii pe care le-ați văzut, în generator, la un convertor și apoi la becuri sau la consumatori.